mărturisirea aceasta spre sfirea bisericii, frați și surori, și spun ca Domnul să ne binecuvintească. Frați și surori, este durere în suflet când un copil își cere pereșinare. Este durere, frați și surori, pentru un părinte. Frați și surori, vreau să vă spun, mai am spus mărturisirea aceasta. Era o familie tare săracă. A murit tatăl și a rămas cu mama. N-avea din ce să ne întreține, frați și surori. Și merea în sat, slugă, pentru o coajă de pâine, ca să ne câștigă, frați și surori. Și era vecina acolo, lângă ei. Și spunea, dăm și la mine copil. Am să scriu tot pe el. Și pot să vezi în fiecare zi pentru că suntem aproape. Am să vorbesc cu copiii, frați și surori. Cel mai mare au auzit. Când o mers păsa în casă, au zis, mamă, toată viața mea, n-am să mănânc țara, acum nu ne-i despărțit. Nu ne-i despărțit, frații mei, frați și surori. Domnul nu vrea să ne despărțim, vrea să fim cu toți. Amin! Chiar dacă ești căzut, ridică-te. Chiar dacă n-ai un legământ cu Domnul, vino la El, că El te primește. Frați și surori, cel mijlociu a spus, mamă, toată viața mea n-am să mă mănânc la miază, numai nu e despărțit. Frați și surori, cel mai mic a spus, mamă, am să iau din fac voia mea, am să pun și la fratele, numai nu ne despărțit. Domnul Iisus vrea să fim cu toți acolo în Împărăția Lui. Aleluia! Lăudat să fie numele Lui. Binecuvântare, chiar dacă vei striga de ani de zile, Iisus se va îndura în toți. Amin, Doamne! Spun ca Domnul să lumea. Aleluia! Lăudați să fie Domnul. Va veni fratele moldovan și la lăudat în locul cu tare și apoi